dragi prieteni, bine ați revenit la un nou vlog. Astăzi o să testăm niște dulciuri de la Roma. Și haideți să începem, ce pot să zic. O să începem cu acești hodogi. Da, a și căzut unul. O să făcut o pungă. Așa, hodogi. Că se observă. Și hai să testăm. Da, n-am testat niciodată. E prima dată cu un gust. Sunt, cred că de... Dar nu de cola. În fine, cam așa arată. Nu știu ce au în interior. Hai să gustăm. Sunt foarte tari. Sunt foarte bune. Nu se focusează. Sunt extrem de bun. Nota 10. Ăștia. Sunt extrem de bun. Asta este de Valentine's Day. Haribo. Și hai să gustăm. Sunt diferite. Da, avem ursuleți. Avem două lipiți așa de Valentine's Day. Ursuleți care se țin de mână. Avem inimioară așa. Avem inimioară așa, cu alb. Avem inimioară galbenă. Asta cred că e gumă. Nu știu. Avem inimioară albă. Tot gumă, cred că este. Și de ăștia de mai multe culori. Hai să gustăm prima dată ursulețe. Hai să gust pe ăștia. Hai să gustăm. Nu rupem. Am luat pe cel mov ăsta. Nu pe ăsta, pe alt. Toate sunt tari. Nu știu de ce, dar în fine. E extrem de bun. O să gustăm și pe ăsta.